Și continuăm mai departe povestea noastră de prostie românească. Este vorba în felul următor: ai noștri, făcând gafă după gafă, consumând combustibil, mașini, resurse umane, auto speciale, trec la blocări de toate cele, că sunt deștepți peste tot. Și stă acolo și așteaptă în pending, în pending. Tot nu merge, tot nu vă iese. Ia încercați o reprovizionare, o restartare. Poate, știi, poate, nu știu, poate face scandal, poate urlă, poate ceva, știi? Poate. Dă, Doamne, mă duc și la biserică și scriu și acatiste, vorbesc și cu enoriași. Nu? Doar atât a mai rămas. Ca cu pușcăria și na. Ce poți să-i... cu deținuții, condamnații, cum vrei să-i spuneți. Sau ceva de genul... m-aș combina cu tine, dar... îmi faci rău. Sau, peste 10 ani, datorită faptului că un bou sau o vacă sau un om fără cap a făcut o plângere falsă, e unul care tot așteaptă de Doamne să se întâmple și pe ăla să-l bag la bulău. Și ți-am stricat viața? Mi-ai stricat viața. Și mi-ai mai făcut pușcăria? Și te-am făcut pușcăria. Și ești ca noi? Ești ca noi. Când te duci pe drum, nu te întreabă. Alo, 112, mă șicanează cineva în față. Așa. Spuneți-mi numărul ca să scot echipajul. Nu te întreabă. Aveți cazier? Sau nu aveți cazier? Sunteți pușcăriași sau fost pușcăriași? La 112. Dacă te duci în secția de poliție pentru că aveți plângere, nu mai sunteți credibil, ci sunteți un om de nimic. Și s-a făcut liniște. Ceva de genul, m-aș căsători cu tine, dar dacă tot ce spun și care în față, într-o zi o să ajungi la bulău. Sau ceva de genul, da, eu am cercetat acest caz și am constatat că așa și așa, exact. Și la sfârșit cu ce se lasă? Cu un proces. Pentru că așa țipa cineva. Brei, proces! Cel mai simplu și mai greu este un recurs, care și acela e un proces. În care vor intra cu toții, și cu bune, și cu rele, și cu gradații, și cu urlete, și cu toate cele, cu tot ce vrei. Unii se vor reabilita la recurs, pentru că, na, au vrut doar să ai, ca și ei, cazier. Iar tu ai pus bot. Când ai răspuns la 112. Iar cei care sunt în sistem o să spună, da, o eroare
polițienească, militarească. Da, trebuie să vă reabilitați. Da, ne pare rău. Ați intrat acolo nevinovat. Pe care când faci recursul, când ieși, da, îmi pare rău. Adică, na, luați dumneavoastră și ștergeți cu buretele, că a fost doar o șustă și o glumă. Și acum reveniți la normal. E, află că nu e chiar așa. E la fel cam cum e faza aceea. Acum 4 ani. Intră tatăl tău în politică? Păi nu mai bine seamănă cu nu știu cine. Și poate, dă, Doamne, ne ducem și la biserică și scriem și acatiste și vorbim și cu ei noria și că poate. O să iasă ceva mai bun. Nu? Sau ceva de gen. Da, aș lua la subrat, dar datorită faptului că peste 10, 20, 15, 20 de ani, 30 de ani, vei intra la pulău, nu o să te mai iau niciodată în viața mea și nu o să te mai iau. Nu o să te mai am la suflet, pentru că n-ai știut să te descurci. Serios? Parcă și văd la recurs. Unii se vor reabilita, cum am spus. Îmi pare rău. A fost o eroare militarească și nu știu ce. Pentru acest lucru, statul român vă despăgubește la Sfântul Așteaptă și vă scrie pe cazierul judiciar când te angajezi. A fost o eroare. E pe naibă. A fost condamnat, a făcut 10 ani de închisoare, de pomană sau cu 7 ani suspendare și cu 3 pentru bună purtare. Și ieșit prin recurs. S-a făcut liniște. Chiar dacă dorm, s-au trezit. Da, și acum doar trebuie să luați această drujbă în spinare și să tundeți iarba sau să vopsiți bordura și v-ați reabilitat. Pentru ce? Pentru cei 3 ani de închisoare că i-ați făcut nevinovat. Cum vine asta? Iată, prostia românească. A consumat combustibilul de la pentru auto speciala de poliție, jandarmerie, salvare, elicoptere. A stricat mașină de poliție, salvare, ANAF, jandarmerie. Toate cele. Când n-a mai putut și așa, dar trebuie să fie neapărat, dar trebuie să fie neapărat ceva acolo. A stricat mașina de poliție, jandarmerie, salvare, auto speciale. Așa. După care, banii pentru primul proces. Pentru că nu știu ce, că nu știu cum, 10 ani plus suma de bani ca să despăgubiți pe nu știu care, pomană e scrocherii. La recurs din nou. Avocați, judecători și toate cele. Din nou. Resurse umane care au pus votul la așa ceva. Și cel care l-a ajutat să refacă recursul. Ca să-l scoată pe om nevinovat, pentru că, na,
Mergeai pe stradă și zboară pe lângă tine o petardă. Interesant, nu? Și la sfârșit, din nou. Aveți de achitat suma de pentru că a fost o eroare militară în care cineva a făcut ceva sau n-a făcut ceva sau mai știu eu ce. Doar era în pending. Dacă nu merge, ia vedeți, merge așa? Nu, nu, ia încercați să restartați. Ia vedeți, merge? Nu, nu, ia vedeți. Nu știu cum, nu știu. Ia vedeți. Mai îngâfâie salvarea și mașina de poliție acum? Liniște, mormântală.